pâinea aceasta și nu bem din vinul acesta ca să fim acum mântuiți pentru viitor. Mântuirea a avut loc odată. Acum rămâne încrederea pe care o ai tu, umblarea ta și dovada credinței tale pe care o ai. Ajută-ne, Doamne Iisus, să putem înțelege aceasta. E bine că cineva poate să spună: ei, am făcut ce am făcut, am trăit cum am trăit până acum și o să mă duc acum la adunare să iau din pâinea aceasta ca să capăt mântuirea. Este o greșeală, frații mei și surorilor. Un singur lucru are importanță. Tu trebuie să faci parte din trupul lui Hristos. Și cum se face parte din trupul lui Hristos? Luând o bucățică din pâinea aceasta, fiecare dintre noi, și dacă am putea să le unim una cu alta, în mâinile noastre fiind, devenim o singură pâine din nou. Pâinea aceasta pe care o mănânci tu dovedește că ești în părtășie cu Domnul. Este dovada unității tale și apropierii tale de Dumnezeu. Dovedești că trăiești în frica Domnului, în ascultare de glasul Lui, de legile Lui, de poruncile Lui, și vei dovedi aceasta venind aici la pâine, venind aici la trup. Dacă nu vii la trup, dacă nu vii la vin, n-ai dovada. N-ai cu ce să dovedești credința ta. Credința noastră trebuie arătată prin fapte. Ajută-ne, Doamne Iisuse, să înțelegem. Și atunci venim la pâine. De ce? Suntem oameni credincioși și dorim să trăim în unitate. În unitate și în pace. După cum pâinea aceasta este una și noi suntem una. După cum vinul acesta simbolizează sângele strugurului, tot așa sângele Domnului Iisus este dovada vieții pe care o purtăm în noi. Pentru că noi am primit viață din Hristos. Viața aceasta a pământului am primit-o odată, dar suntem cu chirie. Viața aceasta este trecătoare. Dar viața pe care ne-a dat-o Hristos Domnul este adevărata viață a veșniciei. Un început fără de sfârșit. Slăvit să fie Domnul! De aceea este bine ca în viața care o trăim noi să umblăm în frica Domnului, în temere, în ascultare, în smerenie și să ne dăm silința ca întotdeauna să fim plăcuți. Slăvit să fie Domnul! Amin. Ca să putem să fim plăcuți, am citit odată un cuvânt al lui Dumnezeu și aș vrea prin harul lui Dumnezeu ca acest cuvânt să vi-l relatez și vouă. Este un cuvânt plăcut. Și aș vrea prin harul lui Dumnezeu, dacă sunteți de acord, chiar dacă nu urmăriți Biblia, cel puțin rețineți capitolul și versetul, că e foarte important. Faptele Apostolilor, capitolul 11, versetul 24. Poate că de multe ori ai trecut prin pasajul acesta, dar n-ai luat seama, sau poate n-am luat seama la versetul acesta. Și vă rog, în dragostea Domnului Iisus, haideți să luăm aminte la versetul acesta. Căci Barnaba era un om de bine, plin de Duhul Sfânt și de credință, și destul de mult noroc s-a adaus la Domnul. De ce s-a adaus poporul la Domnul? De ce vine poporul la mântuire? Pentru că tu ești un om de bine. Pentru că tu ești un om ascultător. Pentru că tu ești un om care îți trăiești viața cu Dumnezeu și prin dovada trăirii tale cu Dumnezeu, oamenii sunt cercetați. Și în ziua când vor fi cercetați de Domnul, se vor întoarce la El garantat. Amin. Pentru că tu, frate, și eu, frate, noi toți la oaltă, nu trebuie doar să propovăduim Evanghelia cu Biblia, ci și cu viața noastră. Când oamenii vor vedea felul nostru de viețuire, să se întoarcă la Domnul.
Domnul a zis, fiți lumină, sunteți lumină și sarea pământului. Tu crezi că se întoarce Domnul, oamenii la Domnul, că aud o cunoștință extraordinară din partea mea sau a ta? Niciodată. Dacă nu vor vedea în tine o viață apropiată de Dumnezeu, dacă nu vor vedea în tine o luptă ca să te apropii de Dumnezeu, oamenii vor spune, de ce ne cheamă omul ăsta la mântuire și viața lui este o viață care lasă de dorit? Și binecuvântarea lui. Avem de-a face în după amiaza zilei de astăzi cu două suflete noi și spuneam puțin mai devreme, pentru un singur suflet care se întoarce la Dumnezeu este multă bucurie în ceruri. O bucurie deosebită. Dar dacă sunt două suflete care se întorc la Domnul, bucuria se dublează. Slăvit să fie Domnul. De ce nu ne-am bucurat și noi? Nu-i așa? Deci atât de noi să ne bucurăm. Să ne bucurăm de prezența Domnului. Să ne bucurăm că oamenii se întorc la Dumnezeu. Că sunt 50, că sunt 2, că e unul. Slăvit să fie Domnul. Înseamnă că venirea Domnului se apropie. Și dacă se apropie, noi trebuie să fim găsiți buni înaintea lui Dumnezeu când va veni.